Ok, hai să mergem. Ok. Ei. O, era de 10 ai. Ai, bă, Gigi. Pe când am venit 12 minute și să... Oh my god. Holy fuck, bă, ta. Odată m-am un bug și m-am stat prins în chestia de sus. Ai, bă, ce sabie de căcat mi-a dat. Trebuie să sărim. Trebuie să facem cât puțin. Asta eu cum să sună acum. De chiar e să stăm aici. Nu așteptăm să se bată PvP ei ăia toți întâi. E că nu mi-a pickaxe-ul de-aia. I-a luat pickaxe-ul. Nu am ce să fac. Hai să ieșim puțin. Oh my god. Unde fac? What the fuck? Holy fuck. E nebun să-i vorba asta. S-am luat minigame-urile să mă mișcă, nu? Ok. Așteptați puțin, vă rog. Frumos. Vrei să te lași să filmezi? Eu cu nimic asta, da? Dar nu strânge mai asta. Ok, și-am revenit, mă scuzați că... Nu joc să vă bine, ok. Sunt pe păță asta, pe păță cu stă, pe piatră și pop. Băi, ce face fata aia? Hai să vedem unde se duce. Man. Ne, nu prea, e urâtă, bă. Gigi Becani, e urâtă. Hai să vedem. Asta nu știu ce. Asta e drăguță și asta, oh my god. Da, spac aici, o să urcăm. Ok, suntem la sus. După aia coborâm. Yes. Bine, nu coborâm, ne aruncăm. Ok, ne aruncăm pentru că... Holy fuck, uitați-l. Și, oh my god. Ce șmecherie când te arunci așa și nu mori. Șmecherie, un bag, dar e șmecherie. Uite, ce înălțime vrei să vă arăt.
Cum ar fi pe unele mape dacă te aruncai atât de sus de la ăla. Cum ar fi pe LBSG, dacă făceai aia, bă, murai de nu știu când. Pe LBSG. Ăsta. Uitați și voi ce șmecheri ai. Nu știu, m-am aruncat. Holy fuck. Du jur pe asta. Hai acum. Trebuie că stupem. Cam o păuț. Nu suntem foarte OP. Jumătate de la jumătate de la, dar e OP. Și așa e cam OP. Adică ăla chiar face ceva. Ok, n-avem ce să facem noi cu Udu. Udu e o prostie. Uite, are ceva, că n-am văzut. Ce că n-am fost niciodată. Da, e ceva aici. Nimic. Deci Udu e o prostie, armura de Udu. E foarte proastă. Deci ați văzut și voi. Armura de Udu face cam... Cu de diamond toată. Băci. De electricul bun. Oameni. Să vedem ce ne mai trebuie. Pantaloni. Ok. De Iron. Full Iron. Holy fuck. Ce armură. Ce este asta? Ce să mă fac? Full Iron. Armă mai bună ne mai trebuie. Armă mai bună. Diamond-uri. Deci cu diamond-urile astea. Holy fucking shit. Oh my god, unde e crafting table? Bețe, deci îmi trebuie undeva să văd. Bețe, nici o bețe. Orice să vede de mergi mai tare. Toporul s-a dămut mai tare ca să vede lemn. Topor de piatră. Și să vede lemn. Toporul meu. Ok, uitați-mi. Pot să fac armura. Nu, dacă mă lasă să craftez. Nu, dacă craftez, îmi fac diamond. Să vezi ceva diamond 2. 11, nu mai am diamond 2. Nu las acolo ce nu trebuie, nu las.
Și uitați să vedeți că mă omoră. Și să nu zic că mă moară. Ai, tehnica mea. Și cam atât cu acest episod de Fătrimă. Mergeți pe el, l-a făcut, papa.